Bine ați venit la Praf de Copt! Azi m-am gândit să fac un produs clasic de patiserie, o plăcintă cu brânză dulce de vaci și stafide. Pentru plăcinta cu brânză dulce avem nevoie de un pachet de foi subțiri de plăcintă de 400 de grame, 1 kg brânză de vaci, 6 ouă, 400 de grame de zahăr tos, 50 de grame griș, 50 de grame stafide, o linguriță esență vanilie, o linguriță coajă de lămâie rasă, o linguriță sare, 80-100 ml ulei pentru uns foile, 20 de grame de zahăr pudră pentru pudrat. Și acum să ne apucăm de făcut plăcinta. Întâi pregătesc umplutura. Pun într-un castron brânza de vaci, zahărul tos, grișul, sarea, esența de vanilie, coaja de lămâie, ouăle și amestec cutelul. Nu mult, doar cât să se omogenizeze. În mod normal aș fi pus stafidele de acum în compoziție, dar vreau să fac o parte din plăcintă cu stafide și o parte fără stafide, așa că voi pune stafidele mai târziu. După ce am omogenizat compoziția de brânză, pornesc cuptorul la 170 de grade Celsius, 340 de grade Fahrenheit, cu ventilație. Apoi mă ocup de plăcintă. Am aici o tavă pentru cuptor de 30 pe 40 cm pe care o ung cu ulei. Întind prima foaie de plăcintă în tavă, o așez un pic și o ung cu ulei. Pun a doua foaie deasupra, nu are nimic dacă se rupe, foile sunt foarte subțiri, și o ung cu ulei. Și tot așa pun câte o foaie și o ung cu ulei până ajung la cea de-a cincea foaie. Așez a cincea foaie peste celelalte, nu o mai ung cu ulei, ci pun jumătate din umplutură și o întind în tavă cu o spatulă. Acum pun stafidele pe circa 3 sferturi de plăcintă. Când fac întreaga plăcintă cu stafide, pun stafidele de la început în umplutură și sar acest pas. Întind peste umplutură o foaie de plăcintă și o ung cu ulei. Mai pun o foaie, o ung și pe aceasta cu ulei și apoi pun a treia foaie pe care nu o mai ung, ci peste ea pun restul de umplutură. Întind umplutura cu o spatulă și mă ocup de cele 5-6 foi de plăcintă rămase. Întind foile de plăcintă pe rând, una câte una și ung cu ulei fiecare foaie. De obicei, în pachetul cu foi de plăcintă sunt 13-14 foi. Pun 5 foi la baza plăcintei, 3 la mijloc și 5-6 deasupra. Ultima foaie o ung cu ceva mai mult ulei, nu să băltească, dar să fie unsă bine ca să nu se crape foaia la copt. Pun tava cu plăcintă în cuptorul preîncălzit și o țin aproximativ 30 de minute până se rumenește. După 30 de minute scot plăcinta din cuptor și o las la răcit. După ce se răcește, tai marginile plăcintei. Cam la toate prăjiturile e bine să tăiem marginile, astfel prăjiturile vor fi uniforme și vor arăta mult mai bine. După ce am tăiat marginile, porționez plăcinta. O tai cu grijă, ținând ușor foaia cu cealaltă mână, că e foarte crocantă și casantă și altfel ar sări și s-ar împrăștia peste tot. Se poate porționa în 25 de bucăți, 5 plăcinte pe o latură și 5 pe cealaltă, cum o tai acum, sau se poate porționa în 30 de bucăți, 5 plăcinte pe o latură și 6 pe cealaltă. De cele mai multe ori tai plăcinta în 30 de bucăți, că nu îmi place să fac plăcintele prea mari. După ce am tăiat plăcinta, presar zahăr pudră din belșug. De tăiat se poate tăia și caldă, dar zahărul pudră se pune doar după ce s-a răcit complet plăcinta, altfel zahărul se va topi. Este o plăcintă deosebit de gustoasă și se face foarte ușor, grație foilor subțiri de plăcintă care se găsesc de-a gata în comerț.